It's a fucking nightmare, you bitch. Salutare toată lumea, bine v-am găsit la o serie Craft Aventura. Primul episod, adică în acest episod, adică în seria asta nu o să fac cu niciun prieten, cu niciun amic, o să fac singur, aventură, survival și lemn. Acum aș vrea să strâng niște lemn și să încerc să găsesc o insulă. Cred că am văzut deja una acolo. Uite, o vedeți și voi meu. Și da, cam atât o să facem în episodul de azi. Poate o să găsim și iron în mină. Episodul va fi de 10 minute. Toate o să le fac de 10 minute. Și seria asta o să continuăm. O să încerc și din seria din seria cu casa de lemn acasă. O să aduc și un prieten în episodul 5. Cred că ne ajunge lemnul ăsta. O să facem un băț, să punem crafting jos, ne facem o lopată și o barcă. Hai să vedem. Și am văzut o mină aici. Uite aici. Sunteți văzut. E ceva. Nu e nimic. Nu e nimic. Nașpa. După cum vedeți, sunt puțin răgușit. Omoarăm parcul. Ne dă experiență și... Hai să mergem la insula aia. Ta-na-na. Sper să fie și pământ, nu doar tip. Pe insula asta. Gata, aici stau. Yes. Și hai să... Aolea, ce insulă. Am văzut o vacă. Ei, vacă. Cărniță. Și o să facem un episod de azi, o să explorăm pe mapa asta. Seria nu cred că o să o facem de multe episoade. De vreo 20, cred. De seria asta pe bune o facem de 20 de episoade. E mai specială, să zic. Văd acolo încă o insulă. Să mergem la ea. Să mai mâncăm cărniță. Sper că pot. Da, pot. Haide. Da, toate banii... Aba, nu. Copaci! Ei. Asta e chiar bună. Aici o să fac. Aici o să rămân. Ne punem barca aici. Ieșim. Ne luăm băi de aici. Ca să ne facem pat, desigur. Că v-am zis, în Minecraft fără lemn nu poți să faci nimic. Vezi, și în pat, ca să facem pat îți trebuie lemn. Deci dacă nu ai lemn în Minecraft, ești varză. Hai să strângem lemn de ăsta. O să facem o casă frumoasă.
din lemn de ăsta oak și din lemn de ăsta brici. Sunt de surfa. Știu unde. A, uite aici. Ei, pot să fac pat. Aoleu, da, cât e insula asta. E bine că e mare. Uite aici o să-mi fac casa. Aia așa mai frumos o să o fac. Da, chiar mi-a venit o idee cum să o fac. Deci, trebuie să fac un crafting. Să pun aici. Să fac scări. Să vedeți cum vreau să-l fac. Scări. Să vedem. Deci aș vrea să o fac așa. Să mai strângem puțin lemn. Așa. Și să mâncăm că ne trebuie mâncare neapărat. Strângem, bă, stai, așa. Haide la casă. Să facem acesta. Cred că mi-a venit o idee foarte bună să facem casa. Până acum nu o să vă placă ce am făcut aici. Tot să vedeți mai încolo ce super o să iasă casa asta. Așa, și de aici o să continui cu casa. Să mai om niște animale ca să ne dea mâncare. Oaie pink. Ce mișto. Stai, mi-am venit de idee. Să nu pot. Mă rog. Cam atât o să facem în episodul de azi. Mai strângem puțin lemn și gata. Să mâncăm.
cam atâta pentru episodul de azi. Vă mulțumesc că m-ați vizionat. Și în episodul viitor o să terminăm casa și vedem noi ce să mai. La revedere! Uite un scheletron. Spune papa, scheletron. Papa! Da, la revedere!